BRD Societe Generale este a treia bancă ca mărime în piața românească, bancă cu filon francez. Vedem ce vă spuneam mai devreme, avem date legate de creditele neperformante, care sunt semnificativ mai mici decât media acceptată a pieței. Vedem chiar o scădere față de S1 2020, unde se așteptau să fie într-adevăr cifre rele în partea aceasta de NPL-uri, la 3,30%. La fel, solvabilitatea este mult peste cei 8% ceruți de BNR, respectiv 29,60% în creștere față de primul semestru din 2020. Profitul net este similar pe primele 6 luni cu cel din 2020, bineînțeles pe primul semestru, în timp ce activele au rămas și ele oarecum neschimbate. Și practic BRD are un venit net bancar de 1500 de milioane de lei în primul semestru din 2021, cu 1,7% mai mare decât cel din primele 6 luni din 2020, beneficiind de creșterea creditării care a compensat efectul ratelor mai mici al dobânzilor de pe piață. Evoluția cheltuielilor operaționale determinată în mare măsură de identificarea investițiilor de IT, ce susțin accelerarea planului de digitalizare, a dus la un rezultat operațional bun, în timp ce banca a încercat să țină costurile de personal sub control. Vedem un grad de acoperire cu provizioanele de 74% la finalul lunii iunie, peste media pieței, și vedem un profit care a fost impulsionat de activitatea comercială solidă și de eliberarea de provizioane.